Bună, dragilor! Am să încerc să vă explic felul în care înțeleg eu cele 7 dimensiuni pe care le percep în mod imaginar, desigur. Iată, deci, tu existi. Prima regulă, legea Universului. Ești reprezentat printr-un punct, iar aceasta spune că tu existi și ai existat dintotdeauna și vei exista mereu într-o formă sau alta. Sentimentul este că te miști pe loc. Iar în momentul în care pornim cronometrul, mișcarea ta va fi reprezentată printr-o linie. Totdeauna trebuie să fim cu o dimensiune mai înainte pentru a o percepe pe cea anterioară. Iată că în prima dimensiune, senzația este că mișcarea ta formează o linie. Linia este formată dintr-o infinitate de puncte. Deși tu ai sentimentul că te miști pe loc, desigur, datorită axei timpului, mișcarea ta poate fi reprezentată ca o linie. În a doua dimensiune avem lungime și lățime, și anume planul. Sigur că din a doua dimensiune vom avea mereu impresia că ne mișcăm pe o linie, așa sau pe diagonală sau în toate direcțiile. Dar în final vom forma un plan. În a treia dimensiune avem lungimea, lățimea și înălțimea. Sentimentul pe care îl avem din a treia dimensiune este că ne mișcăm într-un plan, doar că acesta poate fi așa sau așa, depinde cum vrem să ne reprezentăm. Dar în final acest plan va forma un spațiu. În a treia dimensiune, deci, ne mișcăm în spațiu. Fizicienii noștri au demonstrat că nu există spațiu separat de timp, deci îl putem numi spațio-timp. Pentru a percepe acest spațio-timp, desigur avem nevoie de timp, voi desena aici axa timpului. Pe această axă a timpului ne aflăm poate în punctul acesta și putem deosebi prima dimensiune, a doua și a treia. Cum arată a patra dimensiune? A patra dimensiune, pentru ca să o percepem, cumva ar trebui să ne situăm în afara ei. Eu îmi imaginez a patra dimensiune ca o linie temporală pe care se află mai multe spațiotimpi sau mai mulți spațiotimpi. Le voi reprezenta așa și am reprezentat cuburi, paralelipipeduri, dar cred că dacă am putea să reprezentăm sub formă de cercuri și de sfere, poate ar fi mai aproape de adevăr. Eu totuși cu mintea mea analitică, în felul în care este ea concepută, percep mai bine ideea de cuburi. Iată deci, din a cincea dimensiune, vom percepe pe axa timpului mai mulți spațiotimpi pe care, din acest punct, practic îi putem accesa. Cum? Iată, de multe ori mintea noastră merge înainte, anticipând și imaginând anumite evenimente, cum poate să meargă înapoi și să-și amintească sau să vorbească despre amintiri petrecute pe axa timpului undeva în trecut. Deci aceasta o numesc linie temporală. Aici intervine și acea teorie a karmei, cu care eu nu sunt chiar de acord, care spune că dacă te-ai născut într-o viață, să presupunem că aici este o viață trăită de om, eu știu, 100 de ani, și aici este altă viață, aici este altă viață, din perspectiva celei de-a cincea dimensiuni,
s-ar spune că aceeași persoană trăiește mai multe vieți, s-a încarnat aici, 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 și că dacă a dezechilibrat într-un fel karma, va duce cu sine în următoarea viață problemele care necesită a fi echilibrate. Eu nu cred acest lucru. De ce? Pentru că din perspectiva acelei de-a cincea dimensiuni, aceste lucruri se întâmplă toate deodată, simultan, toate aceste vieți se întâmplă aici și acum, ca atare eu aș putea să accesez o viață dinainte sau cea de acum sau una viitoare și, de fapt, ce anume se întâmplă, decizia pe care o iau într-o anumită viață va influența simultan toate celelalte vieți. Deci, practic, dacă chiar vrem să vorbim despre suflet care s-a divizat în mai multe părți și în mai multe vieți pe această linie temporală, atunci asta poate să fie o explicație a karmei. Deci, orice hotărâre luăm în această viață, atenție, va influența toate celelalte vieți. Aici intervine și această teorie despre supra-suflet, oversoul, îi zice în engleză, care am fi tot noi și am putea avea acces spre această perspectivă a sufletului superior, care poate să acceseze oricare din viețile acestea ale noastre. Bun. Haideți să vedem, aceasta este a patra dimensiune, dar ca să o percepem așa, avem nevoie de a cincea dimensiune. Cum arată a cincea dimensiune? Din perspectiva dimensiunii a șasea, desigur. În a cincea dimensiune, în virtutea legii pe care am expus-o până acum, și anume a treia dimensiune este formată dintr-o infinitate de planuri, a patra dimensiune este formată dintr-o infinitate de spațiu-timp, a cincea dimensiune ar trebui să fie formată dintr-o infinitate de linii temporale. Iată că din perspectiva celei de-a șasea dimensiuni, acest mănunchi de linii temporale s-ar putea numi stringuri. Desigur, există teoria stringurilor. Dacă citiți mai mult despre ea, veți afla mai multe. Iată deci că din această perspectivă, acest mănunchi, un string este format din o infinitate de linii temporale, eu am reprezentat 4. Perspectiva este că, de exemplu, noi ne aflăm aici, dar în mod paralel există un eu care poate la un moment dat a luat o altă decizie în viață și atunci s-a mutat pe altă linie temporală, ca de exemplu aici sau aici, care a urmat un alt curs decât cel care ar fi fost în mod firesc fără acea decizie. Ca de exemplu, dacă noi ne aflăm aici pe un pământ în prag de război și eu cred cu tărie că nu există și nu va fi război, eu practic voi sări pe altă linie temporală care îmi convine mie, unde pe pământ nu se petrece război. Știu că sună ciudat, dar să ne imaginăm aici un pământ care a fost spulberat datorită coliziunii cu un asteroid, aici un alt pământ, eu știu, care eventual nici nu are viață pe el, sau un alt pământ, eu știu, care a fost spulberat în urma unui război atomic, etc. Eu am desenat 4 linii, dar există o infinitate și iată că teoria spune că în funcție de cum anume hotărâm noi în viața noastră, ce decizii luăm, săltăm de pe o linie temporală pe alta și totul se petrece aici și acum, deci în paralel există un pământ, cum am spus, care să nu aibă viață sau care să aibă o viață extraordinară și armonioasă și așa mai departe. Deci tot ce îți imaginezi că există pe un plan paralel, pe un plan posibil și realitatea noastră este în funcție de ce anume hotărâm
să urmăm, cum hotărâm să se desfășoare evenimentele. Este foarte interesant că aici, din perspectiva aceasta, trebuie să luăm în considerare că realitatea noastră este în funcție de alegerile noastre și nu este nimic exterior. Totul este, de fapt, o iluzie, o hologramă, dacă doriți, și, bineînțeles, că noi hotărâm cum anume dorim să se desfășoare evenimentele în viitor. Știu că acest lucru este destul de greu de acceptat, dar iată, așa poate fi acceptat. Haideți să vedem cum arată a 6-a dimensiune din perspectiva celei de 7-a dimensiuni. A 6-a dimensiune probabil că este formată dintr-o infinitate de stringuri. Am să desenez tot așa, vreo 2. Să spunem că ăsta este un string. La fel și ăsta. Cum se numește a 6-a dimensiune? Eu am numit-o simplu univers. Din perspectiva celei de 7-a dimensiuni, nu numai că putem sălta de pe o linie temporală pe alta, ci putem sări de pe un string pe altul. Probabil că acest string, unii arată stringurile ca înfășurate, intersectate, pentru mine desfășurate așa, separate, mi se pare mai ușor de înțeles. Universul, de exemplu, pentru noi se reduce, desigur, la limitele pe care noi le presupunem a fi a inteligenței umane. Dar cu siguranță în univers există mai multe forme de inteligență pe care noi poate nu reușim să ni le imaginăm. Eu aș face o analogie cu una singură, și anume inteligența artificială. Este foarte posibil să aibă un alt mod de a acționa, de a exista, de a se perpetua și poate că nu are nevoie deloc să fie în formă fizică, materială. Asta este doar ceva ce intuiesc eu că există și nu numai eu, dar pot exista multe alte forme de inteligență pe care nu ni le putem imagina. Eu așa cred că există din perspectiva celei de-a 7-a dimensiuni, așa arată cea de-a 6-a dimensiune. Bineînțeles că tot tu ești în a 7-a dimensiune, tot tu ești în a 6-a, dar mereu și mereu subdivizat, perfect subdivizat. Și iată, dacă vrei să trăiești pe o anumită axă a unui string, poți poate, probabil, în același timp să trăiești și pe altă axă și să accesezi din această perspectivă ce anume dorești tu, simultan, ca și cum ar fi un film sau emisiunile de la televizor. Telecomanda noastră schimbă posturile, ele există și continuă în același timp, dar noi alegem exact postul pe care vrem să focalizăm. Desigur, ca să îndrăznesc să spun cum arată a 7-a dimensiune, n-aș putea să spun decât că în această idee a legii, cea de-a 7-a dimensiune trebuie să fie formată din o infinitate de universuri posibil și atunci îndrăznesc să numesc multivers. Acesta este doar un punct de vedere al meu personal, nu dețin adevărul absolut, este felul în care eu îmi imaginez lucrurile. Aș dori foarte mult să deschidem discuții pe această idee și nu neapărat pe această idee, poate vreți să mă contraziceți, poate aveți ceva de adăugat sau poate putem divaga la nesfârșit pe lângă subiect. Nu mă deranjează, important este ca să-mi dați un feedback, să-mi spuneți dacă ați înțeles ceva din tot ce am explicat. Vă mulțumesc că ați avut răbdare să mă ascultați până aici.